E criză și nici Vox Populi n-a scăpat de ea. Plecăm din Timișoara, unde criza ne-a cam demoralizat, și ajungem la țară, unde totul este atemporal, pur și urât mirositor. Cerul e albastru, apa era albastră, gâsca măcăie, cocoșul nu știe exact ce face, iar lumea își caută în general de lucru. Vinga, orașul de la poarele catedralei. Bântuim ulițele săraci în asfalt în căutarea unui ghid. După vreo câteva minute, norocul ne surâde. Facem cunoștință cu persoana și trecem direct la lucruri serioase. Criza deprimă, dar sperăm să ne trăgem cu niște băutură. Nu motel, cârciumă, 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 cârciumă. Cârciumă, tu... Cârciumă, tu... Tis... Drink. Vodki. Vodki. Bere... Berski. Bine, dar român. Român. Dumneavoastră. Tarzan. Eu, român. Dumneavoastră? Român. Doamne ajută că s-au lămurit lucrurile. Bine, nu și din punctul meu de vedere. Uniunea, uite acolo scrie. Uniunea Bulgară, Banat, uite. Uniunea Bulgară din Banat, România, Casta. Bulgarska casta. Cacofonie. Bulgarska casta. Vă duc la casă? Acasă la dumneavoastră? Nu, vă duc la altcineva. La altcineva. La altcineva acasă? Nu, la mine nu. La mine nu. Te rog. Hai, mă! Cu televiziunea. Suntem de la televiziune? Haideți că nu mai avem bandă. Unde vreți să mergeți? Vreți să mergem la cârciumă. Șeful Bulgariei, așa e? La cârciumă. Bună ziua! Să trăiți. Aveți tatuaj? Am. Vrem să filmăm într-o cârciumă. Într-o cârciumă? E pericol atunci. De ce? Păi dacă acum nu e deschis în cârcium, până după ora 3. La ora 3? Da. E bine și la ora 3, dar până atunci unde stăm? Eu trebuie să mă duc până la Consiliu, la el eventual. E mai aproape. La ce? Stăm acasă până la 3. Putem să mergem aici la bulgari să vorbim cu ei? S-ar putea aici. Pe ce limbă? Asta duc eu. Duc aici. Înainte și după aia la grădiniță, la Franța. La ambasada Franței? La care Franța? Franții cei șef de la OPB-ul. Brașcov! Ia grădă-i! Grădă-i vrei! Eu trebuie să mă duc până la primărie, că am o problemă, o adeverință de luat. Nu stați cu noi. Vin înapoi. Vin înapoi. Bine? Bine. Bine, ce facem? Da, stai puțin că vin imediat. Haideți în 5 minute. Nu mai avem bandă. Ticlădă-i. Haide, vrei! Cost! Ce a realizat Uniunea Bulgară aici, în Vinga? Uniunea Bulgară din Vinga este om bătrân, răspundere. Este foarte bun la Uniunea Europeană, în țara românească, de la după 89. Da. Deci este revoluție. Haideți că ne oprim un pic aici. Bună ziua! Muncim în principiu. Ce avem de vizitat aici în Vinga? În Vinga ce ar fi de vizitat? Cred că Biserica catolică. și prea multe obiective n-ar fi de. Și Uniunea Bulgară ce putem vedea acolo? Aici. Exponate? Mai au fotografii cu bulgari. Nu, evenimente de unde au fost ei, unde au primit, eu știu ce premii și... Cu ce se ocupă lumea aici în Vinga? Cu lucru, sunt firme. Se resimte criza financiară la Vinga? Puțin. S-au închis cârciumele, căutăm o cârciumă. Nu găsiți niciuna? Ne-am luat un șerpaș și... Bine, cârciumele nu prea fost din cauza scandalurilor. Nu, erau tot timpul scandaluri, tot timpul le închideau. Aici ca în Scoția, nu plouă tot timpul. În ultimul timp. Bine, vă mulțumesc. Noi mai avem de mers, trebuie să căutăm cârciumă. Și bulgarii
sunt foarte bune, bulgarii vă spun drept. La ora actuală, bulgarii sunt foarte buni. Vrem să aflăm și câteva lucruri despre șerpașul nostru, așa că nu ezităm să luăm la 11 metri. Studiez CFR-ul, cale ferată. Studiați? Nu. Lucrez în domeniul cale ferată Parbrize și particular, Timișoara și... Ce se face aici? Aici se face exact ce scrie acolo, mărgirizane pentru domnul primar. Și așa se face și adică nu știu ce reprezintă, nu știu. Haideți să vedem un pic biserica, să ne spuneți câteva lucruri despre biserică. Haideți mai încet. Din ce secol datează biserica? Asta nu știu. Din ce ani sau... Nu știu, eu sunt 69, născut. Eu sunt din 83, mulți nu. Poftim? Eu sunt din 83. 69 născut și nu știu de ce an s-a făcut. Asta Era aici când v-ați născut, da, nu? eram, adică particular, eram băștinaș, băștinaș tot absolut. Trebuie să vă arăt și pe lăcâni și absolut. Băștinaș vorba, ce s-a făcut vorba aici, sezonul ăsta, tot absolut, făcut domnul primar și tot absolut. Ce-i cu asta? Asta s-a făcut după ce a fost domnul primar Lucian Stoicu. Anul trecut, în 2008, s-a făcut... Arată bine așa cu albul ăla. Au fost înainte, eroici, au fost parc comune, Ivinga, principal mare. Și s-a făcut, vă zic, drept, s-a mai construit. S-a mai construit. Și s-a făcut ceva. S-a făcut. Se cunoaște pentru populație sau pentru mine, pentru domnul primar, pentru toți locuitorii din comuna. Cine e acolo în dreapta? Mâna dreaptă e Sfânta Maria. Nu, aici în dreapta. În dreapta? În dreapta este... Nu știu. Seamănă cu Pleșul. Dar știu că când mergem în stânga, Doamna Maria e sus, în parc, este pe stânga Doamna Maria. În partea... Și domnul primar? În partea dreaptă, așa cum suntem, cum îmi dați reclamația, în partea dreaptă poate să fie Domnul Iisus. Adică Domnul Iosif, tatăl lui Iisus Hristos. Bun. Haideți să mergem un pic către... Aici domnul primar. Du-te. Nu mai nu acolo. Unde mergem acum? La primărie. Vreau să mergem până la primărie. Să vorbim cu domnul primar. Eu am venit la lucru de la CFR, eu n-am treabă cu ei. Vă spun treabă, eu n-am treabă cu ei vorba. Am venit de la CFR-ul, m-am încadrat în CFR-ul, lucrez în cadrul CFR-ul. N-am treabă cu... Dar îl iubesc foarte mult pe domnul primar.